până Domnul vine sau până când noi vom merge la El, suntem în călătoria pe pământul acesta să ne pregătim. Și cred că fiecare dintre noi dorim să fim pregătiți când Domnul va veni sau când noi vom merge la El. Și cum altfel ne-am putea pregăti mai bine decât prin Sfânta Scriptură, citind-o, înțelegând-o și aplicând-o. De ceva timp suntem în cartea 1 Timotei și suntem mânați în înțelegerea ei de cuvintele acestea. Să știi cum să te porți în casa Dumnezeului meu, spune Apostolul Pavel cu adresabilitate lui Timotei. Dar cred că acest verset ni se aplică și nouă. Să știi cum să te porți în biserică. Și nu se referă doar la clădirea bisericii, pentru că aici, cu siguranță, toți ne purtăm impecabil. Arătăm frumos, zâmbim când din când în când. Adică aici avem imaginea perfectă. Dar mai mult decât întâlnirea de două ore duminica dimineața, Apostolul Pavel reglementează relațiile din biserică. De ce e important să știi lucrul acesta? Pentru că vine în contracultura noastră pe care o experimentăm zilnic, și anume ideea că noi suntem mântuiți de unii singuri. Foarte multă lume consideră că are o relație bună cu Dumnezeu și n-are nevoie de biserică. Cu alte cuvinte, se înțelege de minune cu Hristos, care e capul, dar nu prea vrea să aibă de-a face cu trupul lui Hristos, biserica, din vari motive. Fie că au văzut oameni care nu arătau ca și creștinii, fie că au fost dezamăgiți într-un fel sau altul, dar la bază cred că este o înțelegere greșită a ideii că poți să trăiești viața de credință fără biserică. E ca și cum am preferat singurătatea cu Dumnezeu, dar dați-mi voie să vă întreb. Imaginați-vă că viața pe pământ se finalizează și dacă ai crescut cu această concepție că nu e necesară biserica, că tu te rogi lui Dumnezeu înădoița ta, că ai o relație bună cu Domnul, dar nu cu biserica. Biserica nu e atât de importantă. Vreau să vă întreb, cum ar fi exact această concepție să se întâmple când ajungeți în cer? Cumva ați crede că cerul e format din garsoniere, de o singură persoană, în care cumva din când în când ești și îl vezi pe Dumnezeu, El te vede, dar n-ai treabă cu restul. Sau mai grav, astăzi trăim vremurile unor biserici virtuale. Biserici în care stai în jurul ecranului, device-ului, și îți alegi ce vrei, îți place sau nu-ți place de o anumită cântare, de un anumit predicator. Dar cum ar fi dacă cerul ar fi virtual și pentru tine? Doamne feri! Cum ar fi doar virtualitatea aceasta să o transfer mai departe în eternitate, care cumva să-L vezi pe Dumnezeu așa printr-un ecran, device, să n-ai o legătură față în față? Vedeți cât de păguboasă e concepția asta, că nouă ne place o relație personală cu Hristos, dar despărțită de comunitate, cât se poate de fals. Dacă așa stăteau lucrurile, de îndată ce am fi crezut în Hristos, ne-am fi pocăit de păcate, Dumnezeu ne-ar fi luat în cer, în mod individual. Dar iată că nu așa stau lucrurile. Și ce face Dumnezeu? Ne așează unde? În biserică, în trupul Lui. De aceea, 1 Timotei e atât de importantă, cartea asta, pentru că ne arată cum să trăim în biserică, chiar și atunci când nu avem neapărat disponibilitatea pentru acest adevăr. Și vă invit să ne ridicăm și să citim 1 Timotei, capitolul 5, aici am ajuns cu studiul Scripturii, vom citi până la versetul 16. 1 Timotei, capitolul 5. Apoi, cu voce tare, îl rugăm pe fratele David Jurcă să ne conducă. Nu mustra cu asprime pe un bătrân, ci sfătuiește-l ca pe un tată. Pe tineri sfătuiește ca pe niște frați. Pe femeile bătrâne ca pe niște mame, pe cele tinere ca pe niște surori cu toată curăția. Cinstește pe văduvele care sunt cu adevărat văduve. Dacă o văduvă are copii sau nepoți de la copii, aceștia să se deprindă, să fie vlavioși întâi față de cei din casa lor și să răsplătească ostenelile părinților, căci lucrul acesta este plăcut înaintea lui Dumnezeu.
Cea cu adevărat văduvă, care a rămas singură și a pus nădejdea în Dumnezeu și stăruie zi și noapte în cereri și rugăciuni. Dar cea de dată la plăceri, măcar că trăiește, este moartă. Poruncește și aceste lucruri ca să fie fără vină. Dacă nu poartă cineva grijă de ai lui și mai ales de cei din casa lui, s-a lepădat de credință și este mai rău decât un necredincios. O văduvă, ca să fie înscrisă în lista văduvelor, trebuie să n-aibă mai puțin de 60 de ani, să nu fie avut decât un singur bărbat, să fie cunoscută pentru faptele ei bune, să fi crescut copii, să fi fost primitoare de oaspe, să fi spălat picioarele sfinților, să fi ajutat pe cei nenorociți, să fi dat ajutor la orice faptă bună. Dar pe văduvele tinere să nu le primești, pentru că atunci când le desparte pofta de Hristos, vor să se mărite din nou și se fac vinovate de faptul că își calcă credința din tâi. Totodată se deprind să umble fără nicio treabă din casă în casă și nu numai că sunt leneșe, dar sunt și limbute și scoditoare și vorbesc ce nu trebuie vorbit. Vreau, dar ca văduvele tinere să se mărite și să aibă copii, să fie gospodine la casa lor, ca să nu dea potrivnicului niciun prilej de ocare, căci unele s-au și întors să urmeze pe Satana. Dacă vreun credincios, fie bărbat, fie femeie, are văduve în familie, să le ajute și să nu fie împovărată cu ele biserica, pentru ca să poată veni în ajutor celor cu adevărat văduve. Amin. Ne rugăm lui Dumnezeu. Dacă citim cu atenție cartea Apocalipsa, vom vedea că cerul este descris ca o comunitate în care Dumnezeu, în centru, stăpânitorul absolut, suveranul absolut, este înconjurat de slujitorii săi, dar și de credincioși. Acum vedeți, credincioșii sunt parte a cerului și sunt acolo ca să laude pe Domnul. Asta mă face încă o dată să înțeleg că nu putem să despărțim mântuirea, credința noastră, de comunitatea noastră de credință, și anume biserica. Așadar, suntem înconjurați de oameni din biserică și în dimineața aceasta aș vrea să învățăm cum să ne comportăm în biserică. Și aș vrea să vorbesc despre responsabilități și relații corecte în biserică și în familie. Pentru că despre asta e vorba în textul Scripturii. Însă înainte de a ajunge să urmărim despre ce e vorba în textul Scripturii, dați-mi voie să fac pe baza ceea ce am citit trei afirmații. Cum ați defini biserica? O poți face în multe feluri. Teologic o poți face plecând de la lucruri mai complicate, ca o comunitate euharistică, ca o comunitate a cuvântului, ca cei răscumpărați. Dar pe baza textului Scripturii, dați-mi voie să aduc și alte elemente. Mai întâi spune că biserica, așa cum este descrisă de Apostolul Pavel în primele două versete, este o familie. Biserica, spune Apostolul Pavel, în ea ai oameni în vârstă, ai tineri, ai tinere, ai de toate. Dar uite-te ce relație ar trebui să fie acolo în biserică, asemenea unei familii. Dar ca orice familie, ca ea să funcționeze, este nevoie de relații. Dar relațiile presupun reciprocitate. Adică dai și oferi. Dai și oferi. Și Apostolul Pavel vorbește despre o interacțiune care trebuie să fie între cei care formează biserica, asemenea familiei. Interesant cum găsește Apostolul Pavel să definească biserica. Și ar trebui să înțelegem că în lumea aceasta avem cam două familii. Este familia biologică, aceea în care ne-am născut, pe care nu o poți schimba cât ai dorit tu să o schimbi, sau poate ai vrea alta, dar este și o familie spirituală. Și cam cum ar trebui să te porți în familia fizică, adică să existe relații, cam așa ar trebui, spune Apostolul Pavel, să te porți în familia spirituală. De unde știu adevărul acesta? Uitați-vă cum spune așa. Nu mustra cu asprime pe un bătrân, ci sfătuiește-l ca pe un tată. Adică dacă în biserică ai oameni în vârstă, privește-i ca pe tatăl tău. Și cum ar trebui să te porți cu un tată? Vom vedea în ce ne spune imediat Apostolul Pavel. Dar dacă în biserică ai și tineri, cum spune, cum să te porți cu ei? Ca un frate. Deci ce zice Apostolul Pavel? Biserica ar trebui să funcționeze ca o comunitate strânsă. Vorbeam zilele acestea
cu un prieten de-al meu, un frate din biserică, care a trecut printr-un moment mai complicat și el îmi spunea ceea ce a observat extrem de important și de activ este comunitatea care a venit în jurul lui. Cam așa ar trebui să fie biserica. O comunitate, o familie, spune Apostolul Pavel. Dar uitați-vă, nu există o familie sănătoasă dacă relațiile nu sunt reciproce. Dacă doar dintr-o parte aștepți. Du-te acasă, spre exemplu, și acasă vei întâlni pe tatăl tău și aștepți ca tatăl tău, el să te salute, el să-ți facă de mâncare, el să-ți dea haine, el să ți le calce și tu să nu faci nimic. Cât de viabil e o astfel de familie? Dar gândește-te că și biserica ar trebui să funcționeze pe baza reciprocității. Dai și primești. Dai și primești. Așa, dar întâi de toate înțelegeți biserica asemenea unei familii. Doi, uitându-mă în textul Scripturii și doar citesc încă o dată cele două versete, mai înțeleg un adevăr. Nu mustra cu asprime pe un bătrân, ci sfătuiește-l ca pe un tată. Pe tineri sfătuiește ca pe niște frați. Pe femeile bătrâne ca pe niște mame. Pe cele tinere ca pe niște surori, cu toată curăția. Uitați-vă cât de variată e biserica. Biserica este o familie variată. Ai tineri, tinere, adulți, oameni în vârstă. Și vreau să fac din nou un gest ca să vedem frumusețea bisericii în mod vizual. Vă rog să vă ridicați în picioare cei care sunteți peste 60 de ani în sus. De obicei aici stați în față, ăștia, așa. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Zice stare amin ceilalți, amin. Mulțumesc. O să vă rog să vă ridicați în picioare cei între, cât să zic, 20 și 60 de ani. Ridicați-vă în picioare, vă rog. Acum ceilalți zice stare, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Mulțumesc. Și chiar dacă tinerii vreo 50 sunt plecați în tabără, poate au mai rămas ceva așa printre noi. Să se ridice în picioare cei de la o lună la 20 de ani. Hai să-i vedem. Ormai sunt câțiva. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ce frumoasă imagine asta. Biserica este formată din atâtea categorii de vârstă. Mai fac un exercițiu. Pentru că am zărit înaintea mea frați care nu sunt din România, aș vrea să salut special pe fratele Florian din Republica Moldova. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ce frumos, uite, din Republica Moldova vine în România la biserică. Ce frumos că Tavi ne va cânta el duminica viitoare, din America a venit acasă. Ce frumos că din Germania, vedeți ce varietate de frați, de surori, de țări care ne aduce împreună. Spuneți-mi, ce altă instituție, ce altă organizație poate ține gruparea asta atât de diversă împreună? A, politica, dar te ține pentru un scop, ca să câștigi și tu ceva. A, sportul, dar spuneți-mi mie, cum e posibil ca oameni care țin cu Real Madrid, cu Barcelona, să fie în aceeași biserică? Păi ăștia, dacă merg pe teren, nu se înțeleg. Cum e posibil ca în aceeași biserică să fie oameni care votează de stânga sau de dreapta? Și în mod natural, oamenii s-ar separa. Dar biserica este o familie variată și bucură-te de asta. De aceea nu cred că e necesar să formăm biserici de nișă, biserici doar de tineri, biserici doar de oameni în vârstă, că ăștia sunt adevărații monștri sacri, sau biserici cumva doar de copii sau mai știu eu ce. Biserica trebuie să fie variată. Așa găsesc în Scriptură și așa trebuie să fie pe mai departe. 3. Începe interesant Apostolul Pavel. Spune așa, nu mustra cu asprime pe un bătrân. Dar trebuie mustrați? O soră mai vârstă zice da. Dar stați un pic, că nu-i numai despre bătrân vorba aici. Hai să citim mai departe. Uitați ce spune. Pe tineri, ce să faci? Să-i lași în treaba lor? Să-i sfătuiești. Pe femeile bătrâne? Cum? Tot ca pe niște mame. Iar pe cele tinere, cu toată curăția. Și aici al treilea adevăr legat de biserică.
Biserica este o familie cu provocări. Simpla frază să nu mustri cu asprime pe un om în vârstă, pe un tânăr, pe o tânără, pe o femeie în vârstă, înseamnă că în biserică pot fi provocări sau anumite tensiuni. Și așa este și în familia reală, nu-i așa? Spuneți-mi dumneavoastră, dacă e o familie în care nu a fost nicio tensiune niciodată, de-abia aștept să-l cunosc la final și să predice el de acum încolo. Dar cum și într-o familie pot fi diferite tensiuni, diferite perspective diferite, la fel spune Apostolul Pavel și în biserică. Pot fi lucruri care sunt diferite, la care nu te aștepți. Unii se așteaptă ca să nu existe divergențe în biserică. Să nu existe păreri diferite, preferințe diferite. Ba mai mult, toată lumea să fie identică în preferințe, în gânduri și așa mai departe. Imposibil. Pentru că suntem variați. V-am rugat să vă ridicați în picioare oameni variați. Cum e posibil să gândim tot la fel? Am fi roboți și Doamne feri să gândim tot la fel. Frumusețea e tocmai dată de diversitatea care apare în biserică. Însă, știți ce-i ciudat? Și nu vorbesc de diferențele legate de dogme, de lucruri mari, stabile ale creștinătății, ci vorbesc de lupte care apar pe baza preferințelor. Și de aici cumva facem niște tensiuni insurmontabile. Dar vă rog să vă imaginați următorul scenariu. La un frate păstor, preot sau un slujitor al altarului, al ambonului, s-ar înfățișa doi oameni, o familie, și ar spune așa: suntem pe punctul de a divorța. Și pastorul se uită și primul gând e: ce gravitate e acolo? Și soțul vine și spune: nu m-a înșelat cu nimeni, eu n-am înșelat-o. Ok, faci un pas în spate, zici ok, înseamnă că nu-i foarte grav. Mai mult, soțul vine și zice: dar să știi că noi în familie nu ne-am nu zbierat la mine, nu a fost violență. Niște cuvinte extraordinare mi-a adresează. Și acum, dar de ce vă certați? Dar de ce vreți să vă separați? Nu infidelitate, violență nu-i deloc acolo. Nu e o problemă de boală, ce știu ce, a minții. De ce vreți să divorțezi? Și soțul vine și spune: nu ne mai înțelegem datorită muzicii. Și apoi pastorul stă, se gândește: vreți să spuneți că soția începe să asculte heavy metal? Ascultă manele sau ascultă lucruri de astea? Zice: nu, nici vorbă, toți ascultăm muzică creștină. Păi și atunci, care e problema? Problema e atât de serioasă încât vrem să divorțăm, pentru că eu ascult Bijii de la Bărbulești și soția BBSO. Și din cauza asta, atâta tensiune între noi, că nu mai vrem și divorțăm. Ați crede posibil un astfel de scenariu? Dar știți că în biserică scenariul ăsta poate fi real? Nu ne mai suportăm că unul ascultă Bijii de la Bărbulești și altul ascultă BBSO și atâta tărăboi și atâta tensiune. Dar simplu fapt că e o varietate. De ce n-ai putea ține cont de toată lumea? De ce în închinare n-ar putea fi reprezentați frații cu experiență și care se bucură de anumite cântări, poate mai vechi? Dar de ce în aceeași închinare n-ar putea fi reprezentați și tinerii, care poate au un alt limbaj, care poate au un alt entuziasm? Dar cumva începem să facem tensiunile acestea care n-ar trebui să existe. Și știu, din nefericire, franjurări pe teme minore. Așadar, câteva lucruri care ne așează să mergem mai departe în trupul lui Hristos. În ce fel ar trebui să construim relațiile în interiorul familiei? Acum, deși textul nu vorbește în mod explicit despre relaționarea în biserică în mod universal, ne prezintă trei categorii speciale introduse prin cuvântul cinste. Și trei aceste categorii speciale sunt introduse special ca să ne ajute să înțelegem cum trebuie să ne raportăm în biserică. Iată cele trei categorii speciale, le citesc pe baza Scripturii. 1 Timotei 5:3. Ce spune? Cinstește și introduce o categorie: văduvele care sunt cu adevărat văduve.
Versetul 17 nu este în atenția noastră în dimineața aceasta, dar slujește ca să înțelegem că sunt diferite categorii în biserică. Prezbitere care cârmuiesc bine să fie învredniciți de înduită cinste. Deci ai văduvele, ai prezbiterii. Și apoi capitolul 6, versetul 1, o altă categorie, din nou prin același cuvânt introdus. Toți cei ce sunt sub jugul robiei să socotească pe stăpânii lor vrednic de toată cinstea. Așadar, pe baza categoriilor care apar în biserică, vom extrage trei principii. Aceste trei principii se găsesc în biserică, dar trebuie să fie și în familia mică, familia biologică. Și cumva familia biologică și familia mare a bisericii funcționează după aceste trei principii. Pot fi mai multe, dar hai să le vedem în dimineața aceasta pe baza textului. Întâi de toate, relațiile în cele două familii se bazează pe cinste. Relațiile din biserică, dar și din familia biologică, se bazează pe cinste. De trei ori când menționează Apostolul Pavel categorii speciale, spune cinste, dați-le cinste, oferă cinste. Vom privi în dimineața aceasta la ce înseamnă cinstea respectivă. Interesant că cinstea aceasta apare și în poruncile decalogului. Care este a cincea poruncă? Cinstește pe tatăl și pe mama ta. Este prima poruncă însoțită de o făgăduință. Cinste, cinstirea. Și în familia bisericii, și în familia, dacă vreți, mică, biologică, trebuie să fie o relaționare pe baza cinstei. Dar cum se face cinstea asta? Cum funcționăm pe baza cinstirii? Câteva lucruri practice. Mai întâi, observă-i pe toți. Ca să zici că cinstești pe celălalt, observă-i pe toți. Îmi place tare mult ce face aici Apostolul Pavel. Îi vede pe bătrâni și îi vede și pe tineri. Vede văduvele sărace, neajutorate, dar vede și pe cel care stă aici în față, pe prezbiter. Cu alte cuvinte, Apostolul Pavel se uită la fiecare dintre ei și le dă cinstea cuvenită, îi observă, îi menționează. Există riscul ca să fim tentați să observăm numai pe cei care sunt aici în față, pe scenă. Pe acești predicatori, pe prezbiteri. Dar Apostolul Pavel spune, stai un pic, există și văduve. Există și oameni simpli în biserică, pe toți. Dar există și partea aialaltă, a haiducilor care se uită doar la cei nebăgați în seamă, spunând, ăștia nu-s băgați în seamă, numai pe ei și pe aia din față aruncăm cu ou și cu oțet. Nu! Apostolul Pavel pe toată lumea îi observă. Și ce frumos e lucrul acesta. Dar ce înseamnă să-i observi pe toți? Știți ce înseamnă? Ziceam anterior. Să ții cont de fiecare dintre ei. Ține cont de fiecare dintre ei. Spre exemplu, de ce n-ai ține cont la închinarea prin muzică de faptul că în biserică ai și oameni în vârstă care se regăsesc într-un anumit gen de cântări sau anumite cântări? De ce n-ai ține cont de ele? Și da, văd anumite tensiuni în sensul acesta în care toată lumea spune doar un fel de cântare. Dar de ce n-ai ține cont și de tineri care și ei au un anumit limbaj al cântării? Dacă chiar vrei să dai cinste, pleacă-ți urechea la fiecare dintre ei și cumva toți să fie reprezentați. Pentru că, apropo, nici genul meu, nici genul tău nu va fi cel după care vom cânta în cer, ci va fi o cântare nouă. Pe aia nu ne mai certăm. Cumva cinste, observă-i pe fiecare dintre ei, dar lucrul acesta fă-l și acasă. Ține cont și de soția ta, ține cont și de soțul tău, de copilul tău, observă-i pe toți cei din casa ta. Apoi mai zice ceva. Nu mustra cu asprime pe un bătrân, ci sfătuiește-l ca pe un tată. Pe tineri sfătuiește ca pe niște frați. Pe femeile bătrâne ca pe niște mame, pe cele tinere ca pe niște surori. Dragi frați și surori, un alt principiu în cinste, felul în care te adresezi. Felul în care comunici. Da, vor fi lucruri care nu-ți plac și lucruri care trebuie corectate. Clar. Dar cum corectezi lucrul acesta? Îl vezi pe un frate mai în vârstă, obtuz
și rău și acru. Nu-i caz aici. În alte locuri. Ce faci? Păi prima reacție zici, ți-a trecut vremea? Uită-te un pic în buletin câți ani ai. Tu gata, ești expirat. Altă dată. Așa ar trebui? Așa ar trebui să-i spui unui tată? Și dacă acel om în vârstă care poate nu se comportă cum ar trebui, dar dacă te-ai apropiat de la asemenea unui tată cu respect și spune-i, uite, nu cred că e potrivit, țin la tine, dar nu cred că e potrivit cum faci. Câte tensiuni s-ar aplana dacă, spre exemplu, ai vedea un tânăr? Că asta spune pe tânăr ce să faci? Să le ca pe un frate. Păi adevărat că uneori cu frații ne permite mai mult decât ar trebui. Dar sensul e un frate să ai căldura către el. Îl vezi pe un tânăr că nu se îmbracă cum ar trebui. Și așa e. De multe ori nu se îmbracă cum ar trebui. Sau poate nu vorbește cum ar trebui. Și așa e, aveți dreptate. Dar ce faci? Te uiți și zici, băi, nu-ți rușine cum vii? Așa se îmbracă. L-ai pierdut. Dar dacă te-ai apropiat de el, cum zice, îi sfătuiește-l ca pe un frate, să ai căldura respectivă, să vadă că ții la el, că nu ești interesat doar de un cod vestimentar rece, fără sufletul lui. Că la ce bun se îmbracă asemenea unui călugăr, dar sufletul lui e departe de Dumnezeu. La ce bun? De aceea spune Scriptura, cinstia asta înseamnă să te uiți la el cu drag, ca la un tată, ca la o soră, ca la un frate. Și în felul acesta să comunici. Da, apar tensiuni, dar cum comunici, important. Cum comunici. Și apoi, interesant ce zice aici Apostolul Pavel lui Timotei, că aici e o categorie interesantă, spune așa. Pe cele tinere, pe femeile tinere, cum trebuie să le privești? Tot așa ca pe niște surori, dar cu toată curăția. Știți ce înseamnă cinstia? Curăție. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, Timotei, da, când discuți cu surorile, trebuie și ele avertizate, dar curat, în curăție. Ca nu cumva să apară anumite divergențe, anumite scenarii, anumite gânduri care nu sunt potrivite în relațiile din biserică. Și asta trebuie să fie o bază. Între noi trebuie să domnească curăția. În vorbire, în vestimentație, în relaționare unul față de altul. Așadar, primul lucru care trebuie să se găsească acasă și în familie, cinstia. Al doilea lucru, de data aceasta privim la un caz al văduvelor. Relațiile se dezvoltă prin ajutorare. Cinstia nu e doar o chestiune teoretică, adică mă uit și zic, uite cum ar trebui să te porți, uite ce frumos mă gândesc la tine. Cinstia trebuie să fie cumva transformată în fapte. Și fii atent ce zice Pavel, apostolul. În cazul văduvelor care pot fi sprijinite de familie și tu nu faci lucrul acesta, spune apostolul Pavel un lucru cât se poate de răspicat. Versetul 8. Dacă nu poartă cineva grijă de ai lui și mai ales la cei din casa lui, s-a lepădat de credință și este mai rău decât un necredincios. Adică dacă stă în putință să faci bine și nu faci, ești mai rău decât un necredincios. Ce înseamnă dezvoltarea ajutorului? Odată a zice așa, grijă pentru cei aflați în situații complicate. În textul de față este vorba despre o anumită categorie de văduve, dar și despre cei în vârstă. Pentru că spune, potrivit Scripturii, văduvele de la 60 de ani în sus să fie considerate vrednice de a primi un ajutor. O să așezăm în context imediat și lucrul acesta. Adică textul spune, în biserică, dar și în familie, vor fi persoane vulnerabile. Vor fi persoane care au nevoie de ajutorul tău. Atât în familia mică, dar și în familia mare, există persoane care au nevoie să fie ajutate. Și Pavel menționează aici trei feluri de văduve. Primele sunt cele în vârstă, sărace, dar care au membri în familie, în întreținere și astfel pot fi întreținute de cei din familie. A doua categorie este vorba despre văduvele în vârstă, sărace, cu un comportament extraordinar, dar care n-au pe nimeni.
și ele trebuie să fie ajutate de biserică. Și a treia categorie, de văduve care au ceva probleme de moralitate. Și cu ele tratează special Apostolul Pavel. Acum ne uităm un pic la a doua categorie. Acelor văduve sărace, văduve și persoane în vârstă, vulnerabile, care n-au pe nimeni. Și Pavel vine și zice, atunci biserica trebuie să intervină în situația respectivă. Pentru că în Vechiul Testament, trei grupuri de persoane beneficiază de o îngrijire specială. Orfanul, străinul și văduva. Profeții au exprimat condamnări aspre împotriva batjocoririi, maltratării, neajutorării văduvelor. Citiți Maleahii 3:5. Dumnezeu va aduce o judecată rapidă asupra celui care maltratează, își bate joc de străin. Și da, începem să avem și noi străini în România. Și cred că ar trebui să fim atenți cu ei. Apoi, de orfani. Și da, suntem și noi înconjurați de persoane care n-au binecuvântarea familiei și trebuie să ai un ochi asupra lor. Și de văduve. Dumnezeu este vehement cu lucrurile acestea. Conform Vechiului Testament, văduva, ca membru al comunității legământului, trebuia să primească ajutor. Și erau câteva lucruri practice. Spre exemplu, dacă aveai un pământ, erai obligat potrivit legii să nu tai chiar fiecare spic de grâu. Să mai lași câteva. Știi pentru cine? Pentru străin, văduvă și orfan. Dumnezeu cumva prin comunitate spunea, uită-te și lângă cei care n-au pe nimeni și ocupă-te de ei. Dumnezeu se declară ca fiind tatăl cui? Orfanului și apărătorul cui? Văduvei. Domnul Iisus este realmente deranjat de cei care, Luca 20:47, devorează casa văduvelor. Care mănâncă casa văduvelor. Sau apoi Iacov, fratele Domnului, în Iacov 1:27, ce ne spune? Care religiunea curată și neîntinată? Să ne păzim neîntinați de lume, dar să mai facem ceva. Adică eu mă uit la trupul meu și caut să trăiesc pentru Dumnezeu, dar mai am ceva în atenție. Ce? Să cercetăm pe orfan și pe văduve în necazurile lor. Așadar, e foarte important să înțelegem. Atât familia mică, dar și familia mare trebuie să aibă ca relație ajutorarea celor în nevoie. Adică celor în vârstă și văduvelor. Vă citesc câteva lucruri înfiorătoare. Unul din șase bătrâni, și populația lumii îmbătrânește tot mai mult, da, e și tânără pe de-o parte, dar vor fi tot mai mulți oameni în vârstă. Unul din șase bătrâni, o statistică de la UCS, spune așa, suferă o formă de abuz, prin abandon de cele mai multe ori, sau neglijare. De ziua ei de 80 de ani, o femeie din Statele Unite, din Brooklyn, a decis să-și pregătească testamentul. S-a dus la pastorul ei și a făcut două cereri finale. În primul rând i-a spus, vreau neapărat să fiu incinerată. Pastorul s-a șocat. Dar de ce vrei să fii incinerată? Pentru că vreau să împlinești a doua cerere. Vreau ca cenușa mea, spunea ea, să fie împrăștiată peste Bloomingdale's. Bloomingdale's este o rețea de magazine universale în America, un fel de JISC din România, de mobilă și de lucruri foarte scumpe. Și pastorul a fost mai șocat. Vrei și să fii incinerată și vrei cenușa ta mai apoi să fie aruncată în magazinele acestea de lux. De ce? Și a spus așa, atunci voi fi sigură că fiicele mele mă vor vizita de două ori pe săptămână. Din păcate, există mult adevăr în acest umor. În Japonia, de exemplu, sunt companii care închiriază actori să meargă lângă oameni în vârstă și să pretindă că sunt copiii lor. Sau rudenii. Pentru că este o falie între generații. Și Apostolul Pavel vine și spune, uită-te la cei care au nevoie, cei în vârstă, uită-te la ei, nu-i abandona. Trăim într-o societate în care mulți nu arată respect față de cei mai în vârstă. Trăim într-o cultură care tinde să se închine tinereții și să ignore orice ar putea să învețe din generația mai în vârstă. Și cuvântul lui Dumnezeu are o viziune diferită asupra celor care sunt mai în vârstă.
Fii atent ce zice Levitic 19:32. Să te scoli înaintea perilor albi și să cinstești pe bătrâni. Și ecuația biblică este: dacă faci asta, înseamnă că te temi de Domnul Dumnezeul tău. Te temi de Domnul? Da, cum să nu ne teme de Domnul? S-ar putea să aibă nevoie mama ta de un telefon. Teme-te de Domnul și pune mâna pe telefon și sună. Ne spunem că ne temem de Domnul. De asta se vede lucruri practice, concrete, directe. Teme-te de Domnul și uită-te în biserică la cineva care e orfan și care poate nu-i băgat în seamă și deschide-ți inima pentru el. Așa te temi de Domnul. Teme-te de Domnul și uită-te la o văduvă în vârstă care poate n-are pe nimeni. Și dacă e în casa ta o văduvă și tu poți să o ajuți, teme-te de Domnul ajutându-o. Pentru că asta spune Biblia. Dacă este în casa ta o văduvă și încă ai oameni și resurse lângă tine, e de datoria ta să o ajuți. Și dacă nu-i nimeni, spune, atunci biserica trebuie să aibă ochiul respectiv. La fel se întâmplă în toate celelalte categorii care au nevoie de sprijin. Și trei. Ce mai zice Apostolul Pavel? Cum să fie relațiile în biserică și în familie? Cinste, ajutorare, dar e ceva care echilibrează. Relațiile nu trebuie să se transforme în sursă de profit. Din categoria văduvelor, Apostolul Pavel arată că sunt două subcategorii care ar putea înțelege greșit ajutorul bisericii. Și Pavel petrece mult timp ocupându-se de aceste două subcategorii. Văduvele tinere și văduvele care încă mai au membri în familie și care ar putea fi ajutate de familie. Drept urmare, pe cele tinere spune: căsătoriți-vă. Pentru că, e adevărat, se pare că era un caz particularizat pentru Efes, existau anumite probleme cu văduvele tinere și le descrie în câteva cuvinte un pic mai greu de citit. Acum, de ce le recomandă Apostolul Pavel? De fapt, era și un obicei reglementat în vremea Apostolului. Se spune că 30% dintre femeile din lumea antică erau văduve. Cam așa era procentul. Și conform practicii romane, după moartea unui soț, văduva era așteptată să stea undeva la 10 luni, 2 ani de zile și apoi să se recăsătorească. Era chiar obligată potrivit legii. Vă citesc două legi. Leges Iulie și Lex Papia Popea, introduse de împăratul Augustus, spunea așa: obligăm bărbați între 25 și 60 de ani și femeile între 20 și 50 de ani să se căsătorească. Ba mai mult, Lex Papia Popea, în anul 9 după Hristos, a completat și a extins prevederile Lex Iulia, spunând așa: cei care rămâneau necăsătoriți, bărbați necăsătoriți între 25 și 60 de ani și femei necăsătorite între 20 și 50 de ani, pierdeau dreptul de a moșteni proprietăți. Asta era cultura de atunci. Mă gândesc că poate n-ar fi rău o astfel de lege pentru anumiți băieți care au trecut de o vârstă. Să o dăm și la noi aici, în țară. Dar asta e altă poveste. Dar acum revenim la textul nostru. Te uiți la structura aceasta și Pavel spune: unor astfel de văduve le recomandă căsătoria. Ca să nu devină o povară, spune el. Pentru că, da, în cultura de atunci, cultura greco-romană, cine erau ajutate erau femeile, pentru că, de fapt, bărbatul aducea venit în casă. Asta e cultura în care ne așezăm. Și Pavel vorbește culturii de atunci. Și el spune, altfel ar fi câteva pericole pentru astfel de femei. Dorințele lor senzuale le înstrăinează de Hristos, versetul 11. Sau lenevia le duce la o vorbire păcătoasă în comunitate și chiar, zice, s-ar putea să-l urmeze pe Satana. Cu referire la posibilitatea ca unele văduve să se recăsătorească, dar cumva abandonându-și credința într-un alt mediu. Acum, o a doua categorie de văduve care n-ar trebui să dezvolte relații de profit cu biserica este cele care au încă familie în preajmă. Adică ai unele care sunt tinere și care cumva ar putea să se descurce, ai a doua categorie de femei văduve, evlavioase, serioase, dar care au încă pe cineva, și Pavel vine și zice, acestora le spun să aibă grijă familia de ele, ca să nu fie împovărată biserica și mai mult, ca să nu fie mai rău ca un necredincios.
Știți de ce mai rău ca un necredincios? Păi v-am citit legile. Astea erau legile în vremea de atunci. Era o lege ca familia să aibă grijă de cei din subordinea lor. Și Pavel vine și zice, dacă legea socială spune așa ceva, voi care sunteți credincioși și nu faceți lucrul acesta, vă abandonați părinții, rupeți legătura cu el, sunteți mai rău decât ea din lume. De asta spune apostolul Pavel fraza respectivă. În nota aceasta, nu ar trebui să profităm unii de alții, ci să înțelegem că văduvele nu devin o povară, ci ajutate fiind, ele ajută și pe alții. Ăsta e principiul. Biserica sau familia mică n-ar trebui să fie o sursă de profit. Cum ziceam, tu ca și copil, nu te uita la tata și la mama, tot timpul să-mi dea ceva, să-mi dea ceva. Și tu ca părinte, nu pune presiune atât de mare pe copil, fă-mi aia, fă-mi aia, fă-mi aia, ci dezvoltați o relație în care să nu existe presiunea profitului nici dintr-o parte, nici din alta. La fel și în biserică. Pentru că, uitați-vă, sunt văduve multe menționate în Biblie, în special în Luca și în Fapte. Dar știți ce fac văduvele? Zice, ce mai pot face el? Mai ales în cultura vremei de atunci, când bărbatul era preeminent și văduva retrasă. Nu avea sursă de venit. Dar uitați-vă la câteva exemple. Ana, ce făcea Ana? Văduvă. Sluja cu post și rugăciune. Sau uite-te în versetul 5 ce zice apostolul Pavel. Cea cu adevărat văduvă, care a rămas singură, adică nu mai are pe nimeni, și a pus nădejdea în Dumnezeu. Și ce face? Nu stă și da, acum asta ies năcăjit, îți vai de mine. Și stăruie zi și noapte în cerere și rugăciune, în slujire. Într-un document creștin timpuriu, Constituțiile Apostolice, spune așa. Uitați ce credeau primii creștini. Văduvele trebuie să fie respectate și să fie luate în considerare în activitățile caritabile ale bisericii, ajutând la îngrijirea celor sărași și bolnavi. Adică văduvele, gata, acum nu mai ai ce face, ești dată la o parte. Nu! Da, ești în atenția bisericii, dar și tu te implici. Nu te gândești doar cine poate să mă ajute pe mine, dar cum pot eu să ajut pe alții. Sau Constituțiile Apostolice 3, 5 și 6 este datoria văduvelor să se roage pentru cei în nevoie și să fie exemple de sfințenie și credință în comunitate. Sau regulile clementine spuneau așa, văduvele sunt chemate să se roage neîncetat și să ajute la pregătirea meselor pentru cei săraci și pentru oaspeți, că în seara asta tot avem oaspeți. Adică te uiți la văduve, te uiți la cei nevoie, te uiți la orfani, te uiți la străini, dar și ei nu trebuie să gândească în mod profitoristic. Adică mă uiți și spre alții, ajut și spre alții. Există un rol al slujirii văduvelor. Ele pot să slujească, sunt utile. Dar există și un rol al fiecărui om care e vulnerabil. Știți ce am observat cu durere? Cumva considerăm că slujirea și eficiența în slujire este doar pentru cei căsătoriți dintr-o vârstă, între 20 și 50 de ani, după aia gata. Cam aici e puterea. Dar de ce ar fi așa? De ce văduvele, de ce orfanii, de ce cei în vârstă n-ar putea sluji? De ce n-ar putea aduce și ei contribuția? De ce să spunem doar categoria asta e importantă și restul nu sunt importanți? Pe restul ne ocupăm noi de ei și atât. Vă las să vedeți o imagine. Cu ceva ani, sau nu am imagine, o am. Cu ceva ani în urmă am vizitat o biserică din Statele Unite ale Americii, cu mulți ani de acum în urmă. Și ce m-a surprins la biserica respectivă era să observ o întâlnire a femeilor în vârstă. O întâlnire a femeilor în vârstă și mă gândeam, mai, ce mai fac femeile astea aici? Săptămânal se întâlneau, pe a doua, sau a treia, cum vedeți dumneavoastră, era 90 de ani. Conducea și mașină. Eu m-a speriat pe treaba asta, dar asta e altă poveste, da? Dar venea săptămână de săptămână la întâlnirea lor a bisericii. Ce făceau? Se rugau și dacă vedeți, făceau anumite truse pentru diferite scopuri. Ba pentru orfani odată, ba pentru cei de pe front, era problema cu Afganistanul atunci, ba pentru cei din spitale. Și asta era activitatea lor și le vedea, e plină de entuziasm și de bucurie.
Și aici am înțeles adevărul acesta pe care Pavel vine și zice: ele trebuie ajutate, dar și ele au valoare în slujire și ele trebuie mai departe să slujească. Și dacă faci parte într-o categorie de asta în care zici: măi, băi, cine poate să slujească în biserică? Păi nu mă aștept între 20 și 50 de ani, tinerii că-s puternici, ei au timp. Nu cred că au mai mult timp decât cei în vârstă. De ce n-ar putea să existe mentalitatea aceasta? Și noi putem, de ce? Tocmai ca biserica, familia, să nu fie o chestiune de profit. Și poate are nevoie o familie tânără să stai cu copilul ei. Și tu ai atâta experiență ca mamă și bunică. Și sunt multe cazuri în care vrem să facem conferințe de familii și de multe ori apare expresia asta: ce fac cu copiii? Dar ce bine ar fi să vină atunci o femeie mai în vârstă, cu experiență, cu frică de Domnul, care poate să spună: uite, două ore stau eu, mă ocup eu. Adică să existe un rol al acestor femei în vârstă în biserică și nu numai, și în societate, și în familie de altfel. Pentru că există valoare în fiecare persoană. Trei principii: cinste, ajutor, dar nu căuta profit. Ci tu fii de folos mai departe, în orice categorie te afla. Închei cu două întrebări aplicative. Prima: în ce fel porți sau vei purta de grijă de familia ta pământească? Pentru că ne-am uitat în text, textul cumva leagă cele două lucruri: familia pământească, biologică, și familia spirituală. În ce fel porți de grijă sau vei purta de grijă? Slujirea, țineți minte, începe în casă. Nu există slujire validă dacă în casă eu nu slujesc. Fie că ești femeie în vârstă, fie că ești tânăr. Degeaba vreau să slujesc public dacă în casă eu mi-am neglijat locul și rolul. În ce fel slujești? În ce fel slujești în casa ta? Suntem oarecum specialiști în public, dar falimentari în casă. Și mare atenție! Trăim, e adevărat că asta în special are de-a face cu cei care se ieși la învon. Trăim vremurile în care e riscant să excelăm public și să falimentăm în casă. Și sunt în jurul nostru astfel de exemple. La ce bun? La ce bun ca în public să ai o prestanță de nota 10 și în casă slujirile să fie neacoperite? Așa că prima întrebare e: în ce fel porți de grijă copilului tău? În ce fel porți de grijă tatălui tău? În ce fel porți de grijă mamei tale și mama? În ce fel poartă de grijă copilului ei? În ce fel există relațiile acestea? S-ar putea primul lucru să faci să mergi să pui mâna pe un telefon. Sau să mergi la mama ta. Sau tu, copil, să faci un gest pentru mama ta. Sau tu, mamă, să faci un gest pentru copilul tău. De acolo începem slujirea. Și al doua întrebare: în ce fel porți sau vei purta de grijă familiei spirituale, biserica? Cele două familii se întrepătrund, potrivit apostolului Pavel. Adică, în ce fel poți implica mica familie în marea familie? Care sunt slujirile în care vă veți implica asemenea unei familii? E tensiunea asta. Cât de mult să mă implic în biserică? Păi frate, dacă vin la toate programele bisericii, dacă vin la toate activitățile bisericii, că mai puneți încă nu știu câte pe deasupra, păi eu nu mai am timp de familie. Și da, e riscul ăsta. Dar nici partea alaltă, frate, eu sunt cu familia. Am avut un seminar acum câtva timp legat de importanța familiei, să nu-ți pierzi familia în detrimentul slujirii publice. Și cineva spune: băi, frate, dar nu știu ce mi-ai făcut, că ăștia sunt toți cu familie acum. Când îi chem să vină la o slujire la biserică, nu mai vin. Că ăștia sunt toți cu familiile. Asta e o extremă. Dar înțelegerea e cum le poți pune împreună. Și poate ar trebui să vorbești cu familia în ce fel ne-am putea implica ca o familie în viața bisericii. Pentru că cele două nu sunt în contradicție, ci împreună trebuie să formăm un tot unitar. Mesajul acesta a fost pentru cei care sunt partea bisericii. Dacă nu ești parte spirituală a bisericii, poate cuvintele acestea sunt un pic departe. Așa că întâi de toate aș vrea să-ți adresez și ție, fiind prezent aici, poate pentru prima dată. Ca să intri în familia biologică n-ai făcut nimic. Așa te-ai născut, ai venit în lumea asta.
Dar în familia spirituală se intră pe un alt mod. Și dați-mi voie să citesc cum se intră. În Sfânta Evanghelie după Ioan, chiar la începutul Evangheliei, spune așa, versetul 10, 1 cu 10, El era în lume, adică Iisus, și lumea a fost făcută prin El, Dumnezeu a creat totul prin El, dar lumea nu L-a cunoscut. A venit la Isai, adică la evrei, s-a întrupat, a trăit câțiva ani la evrei. Și Isai nu L-au primit. Și acum atenție, dar tuturor celor ce L-au primit, ce înseamnă? Să crezi în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai Lui Dumnezeu, născuți, nu din sânge, nici din voia fiilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Dacă în dimineața asta ești parte doar dintr-o familie biologică și prin credință nu l-ai acceptat pe Hristos în inima ta, invitația e, hai să intri și în familia mare, familia bisericii. Și apoi te bucuri de cele două realități, una temporară de câțiva ani, 20, 30, 40, 50, 60, 100, dar asta trece. Și rămâne realitatea ultimă, familia bisericii, cu Hristos în veșnicie. Invitația pentru tine e, crede în Hristos, în Cel care a trăit pe pământ, s-a întrupat și a murit la Golgota pentru tine și în urma credinței intri în familia Lui. Și odată intrat, sunt anumite relații care trebuie să fie. Porți de grijă familiei trupești și cele spirituale. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin.